Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Curaton, sezonul numărul 2. Da, este adevărat. Facem Minecraft Curaton, sezonul 2. Ceea ce nu mă așteptam să fac iar asta, pentru că știți că am mai făcut încă un sezon, dar cred că l-abandonăm și începem din nou, pentru că... da... Nu, n-a fost un sezon bun, oricum am pus toate clipurile pe alea pe privat. S-au dus, la revedere, goodbye, așa că recreăm o nouă serie, recreăm seria, așa că vreau să apăsați butonul de like și de subscribe, să facem cât mai multe episoade. O să vă promit că o să mă țin de seria asta, să-i punem așa, S2. Vă promit eu că o să mă țin de seria asta și o să facem cât mai multe episoade pentru voi. O să punem asta pe hard, experimente nu ne trebuie, alte chestii din astea nu ne trebuie. Așa că eu zic să îi dăm allow commands. Da, nu, hai că da, dacă e. Da, data pe cur nu avem, mă rog, o să lăsăm așa. Jucăm pe snapshot-ul 25W, nu mai știu cât A. Stați să mă uit din nou. 25W05A, se vede aici în stânga, dacă îmi vedeți cursorul, da, se vede. Și s-au băgat destul de multe chestii pe Minecraft. Ce s-au băgat? Ei bine, în primul și primul rând avem astea, particulele acestea, ia uite-le. Da. S-au băgat astea pe joc. Bă, uitați-vă ce seed ne-a picat. Atenție, TikTok Gaming. Uitați-vă ce seed ne-a picat. Și uitați-vă și voi. Bă, da. What? Bro, uite cât de... Da, ce baie mi asta? Wind swept savana. Nu știu cum, doamne, iartă-mă, acolo e savana, dar mă rog, hai să zicem. Uite, și după aceea e forest. Uite cât de tare e. Uite cât de tare s-a spawnat totul, frate. Deci, vreau să apăsați butonul de like și de subscribe, vă rog frumos, ca să facem seria asta la cât mai multe episoade și să îmi scrieți în secțiunea de comentarii ce vreți, ce construcții vreți să facem, ce idei vreți să facem pe viitor. Nu știu dacă o să facem episodul ăsta casa, probabil că nu, probabil că o să facem data viitoare. Dacă vreți să mai facem seria, hai să strângem măcar, nu știu, 7 like-uri, hai. Așa de revenire, dacă este. Am văzut că foarte mulți ați dat un subscribe, dar gen de la 3030 am ajuns la 3000. Bă, băieți, eu nu știu cum să vă zic, dar tot vina mea nu este, deci vă dați un subscribe pur și simplu de vina voastră, dar nu mai contează asta. Că n-am mai postat eu sau ceva de genul ăsta, bro, am făcut câteva live-uri în care unii ați mai fost, unii n-ați mai fost, mă rog, au mai fost și unii noi, dar da, n-am mai făcut un live de ieri, legit. Este 1 februarie, începem în forță luna sau anul, habar n-am, bine, într-un fel e luna, gen, pentru că, da, știu că mi se încheie ăla pe 18 februarie, dar eu zic că hai să postăm, o să încerc să postez zilnic, poate de luni vom începe să postăm zilnic, nu o să fie mega ceva edit, pentru că, uite, oi acolo, nu o să fie ceva mega, pot să editez eu nu știu ce, habar n-am, probabil să dau niște caturi, o să dau niște muzicuță de aia nostalgică, am eu o muzică care o să fie nostalgică, vă dați seama, și o să mai băgăm chestii, cam asta vreau eu să fac, nu vreau să mă bag pe editat, să editez, să fac, să drag, să nu știu ce, no. Am luat firul ăla de acolo și avem chestii noi, avem foarte mult content, care în primul rând avem asta, bușul acesta, care îl putem lua în inventar aparent, deci este destul de... Ia stai așa să văd o chestie. A, da, este ok, am crezut că e bug. Bun, deci avem noi porci din Minecraft, da? Noi porci din Minecraft. Bă, uite la mine, mă, nenorocitule. Alo! Bă, ăsta are UI-ul stricat, UI-ul e stricat. Sau nu? Băi, uite la mine, iată. Hop, am făcut și un screenshot. Și acum îl omorâm. Goodbye. Avem nevoie de mâncare, bă, pentru că, ce Dumnezeu, avem nevoie de mâncare. Wow. Cave-uri? Cât de tare. Da. Revenim și cu facecam-ul, revenim cu totul. O să încerc să postez zilnic seria asta în fiecare zi, dar, mă rog, începând de luni, probabil, pentru că nu cred că mă pun să postez eu acum imediat. Mă gândeam să fac o serie de hardcore, dar am zis că hai să facem raton ăsta sezonul 2. Pentru că putem spune că dacă eu nu făceam seria aia,
care aveam o casă în copac, că era pur și simplu prea copiată de la așa, de la un YouTuber, era mult prea copiată, am zis că nu, mai n-are niciun sens. Așa că eu zic să începem direct cum știm noi, să jucăm Minecraft cum știm noi, să jucăm foarte bine, gen, oricum nu jucăm foarte bine, pentru că eu joc foarte bine. Ăla e fier acolo? Nu văd. Da, e fier acolo. O să experimentez și Minecraft-ul Survival pe monitorul meu nou. Deci, dacă nu știați, mi-am luat un monitor nou de ziua mea, dar asta a fost acum destul de mult timp. Și tastatura la fel. Dar mă rog. Am avut mai multe, cum îi spune, încercări de a, nu de a filma, de a crea serii. Odată am creat o serie, dar am pur și simplu m-am plictisit să mă tot plimb și să nu găsesc nimic. Nu neapărat să nu găsesc nimic, dar pur și simplu îmi era așa rău din cauza baimurilor cum se spawnează, cum așa, dar seed-ul ăsta mi se pare destul de tare. Așa că vreau să apăsați butonul de like ca să mai facem serii. Mai facem episoade, bă. Prostule, nu serii, că serii e asta. Seria asta e seria de Minecraft. Deci s-au adăugat astea, care aparent le găsești peste tot, nu le găsești numai munți de pe aici. Deci poate că este un nou grass, da? Au mai băgat din astea, cum îi spune, frunze care pică, pur și simplu. Dar știi ce ar fi tare să adauge? Dar nu cred că o să adauge chestia asta. Cum se numesc, mă? Anotimpuri. Nu cred că o să bage anotimpuri pentru că există biome special pentru zăpadă, pentru căldură, pentru ce Dumnezeu mai fi, dar nu cred că o să bage, din păcate, dar aia e. Ce-o fi, o fi. Există moduri pentru asta? Da, există. Bun. Acum, hai să vedem ce putem să găsim pe aici. Hai să vedem ce putem să găsim pe aici. Sugarcane putem să găsim. Da, nu luăm că nu avem nevoie de sugarcane momentan. Nu știu unde o să-mi fac casă. Iar nu merge keybind-ul gen de la mouse. Da, o să-l fixez eu off camera. Minecraft, old Minecraft mă vibe. Acolo avem un binest. Deci îl văd acolo de la de albine. Bun. Hai să mergem în direcția asta. Poate găsim ceva. Deci trebuie să-și voi cât de tare este pe aici. Uitați, porci normali. Deci sunt porci normali. Porci, deci s-au adăugat așa. Două tipuri de porci. Nu știu dacă zic bine. Dar două feluri de tipuri de porci. Da. Două texturi noi. Deci sunt practic 3 porci în Minecraft. Deci este ăsta. Și după aceea mai este ăla care vi l-am arătat la începutul episodului. Încă două skin-uri pe Roblox. Hai că am vrut să fac o glumă. Haha, râdeți. Așa, pe vaci, da, care se spawnează, cred că în munți. Habar n-am. Deci una este clar, cred că este în munți și una în căldură. Adică în biome de într-un biome care e cald, nu? Ce Doamne iartă-mă. Așa, venise ceva înapoi, nu știu ce Dumnezeu. Zici de parcă am mâncat acum. De fapt am mâncat acum, am mâncat la ora 9 și este ora 12:30. Bun, aș dori să iau și eu niște cable și după aceea să astup aici pentru că am nevoie de mâncare, tu. Fierb de foame. Vă rog frumos, am nevoie de mâncare. Fierb de foame, fierb de foame. Ok, asta e un pic cam ciudat, să fierbi de foame. Poate mori de foame, știi cum zic. Avem aceea de-astea, cum îi spune, flori. Și un sat în față și un fac de mâncare, dar nu mai contează. Da, e bine că am găsit un sat. Dar știți ce vreau eu să bage ăștia de la Minecraft, mă? Mai multe tipuri de sate. Deci, ori să bage și satele vechi înapoi și satele astea noi. Știi? Să fie două tipuri de sate măcar. Că parcă, nu știu, gen în plains și peste tot gen. Și de spruce, și de savana, și de totul, frate. Pentru că așa mi s-ar părea mie normal. Nu știu dacă există un data pack pentru așa ceva, dar dacă ar exista, că o să mă uit fix după episodul ăsta, dacă ar exista, băiatul ăla care a făcut aia e geniu. E un geniu. Dar sincer ar fi destul de tare să poți să faci asta, să se spawneze satele și alea normale, primele de pe Minecraft și astea noi. Care nu prea sunt mai noi pentru că da, mai avem două versiuni, adică în 1.24 o să fie gen 10 versiuni de la ăsta cu satele. Update-ul de Village and Pillage, nu știu ce Dumnezeu. Da. Uite bă, ăsta e Prime Minecraft, bă. De-aia lavă care curge. Aia zic, tată. Aia zic.
Ce mai? Ce aia ziceți, băieți? A fost doar de mine. De prostul vostru preferat. Hai să luăm și niște căpițe de fân. Nu vreau să iau foarte multe pentru că... Ce Dumnezeu? Mergi de cartof. De pomană. Nu vreau să... cum mi se spune, mă? Nu vreau să iau foarte multe căpițe de fân pentru că pur și simplu... nu știu. Nu vreau pentru că vreau să facem o fermă de animale. Să facem o fermă de... cum se cheamă, mă? O fermă de animale frumos și o fermă de grâne, o fermă de din astea, habar n-am, chestii din astea. Cred că e o librărie, dacă nu mă înșală pe mine memoria. Uite, o pisică albă și neagră, deci este destul de tare. Nu știu. Acum, dacă vreți să mai continuăm seria, băgați un like acolo. Cred că astea 3 ori când mă milojesc de like-uri, dar mă rog. Așa că vreau să apăsați butonul de like și de subscribe, că am de la 3030 de abonați m-am dus la 3000 pentru că unii oameni aparent s-au dezabonat. Oamenii buni. Atunci, de ce Dumnezeu v-ați... Ok, bun, v-ați dezabonat? Bun, duceți-vă în pana mea dacă este să o luăm așa, să nu vorbim așa de urât. Bine, eu nu vreau să vorbesc urât, dar zic și așa, mă dă câte căpiții de fân. Acum aș putea să am mâncare infinită, dar nu vreau mâncare infinită. Eu vreau să muncesc pentru mâncare, nu să mă duc una, două, gata, le-am luat la ăștia mâncarea. Poate asta o să le folosim la mulțitul animalelor, da? Mulțitul animalelor. Pentru că e un pic mai bine decât să mănânci atâta pâine. Ce Dumnezeu mănânci atâta pâine? Mănânci pâine goală? Pâine cu lapte. N-am mai mâncat pâine cu lapte și cu niște sare de foarte mult timp. Este mâncarea copilăriei mele, la care sunt și o zice. Un blast furnace. Ok, dă-l încoace. E bun. E bun, de ce nu? Sau să-l... îl luăm cu noi. Bun, hai să dormim. Hai să dormim. Mâna aia nu făcea înainte când mă puneam în pat. Ok. Bine, moară, mă. Foarte mare schimbare, ce pot să-ți povestesc. Da, deci s-au băgat asta cu frunzele. Mie, sincer, mi se pare destul de tare. Nu știu cum să, nu știu de voi, dar... Bă, uite, bă, că au băgat, ce am văzut și eu, au băgat firefly-uri. Deci au băgat firefly-uri. Astea se văd pe noapte. Deci astea se văd pe noapte. Deci este atât de tare pentru că ăștia de la Minecraft au vrut să bage firefly-uri. Parcă în 1.19 când a vrut să bage... când s-a băgat la mangrove-ul, da? Lemnul de mangrove, da? Ăla parcă au vrut ei să îl bage. Deci au vrut să bage mangrove-ul. Deci au vrut să bage mangrove-ul. Și au vrut să bage firefly-uri. Dar n-au mai băgat. Așa că văd că au băgat din alea burenile alea, ies firefly-urile. Uitați-vă cât de fain este aici. Deci, uitați-vă cât de fain este, filmez de 13 minute, lol. Deci, uitați-vă cât de fain este aici. Am putea să ne facem poate aici o casă. Deci o casă, să ne facem aici o căsuță. Poate în munte, ok? Poate revenim cu casele în munte. Dar fiți atentă ce idee mi-a venit mie. Dacă este să mergem odată acolo sus, bă, și să pun... Ce Dumnezeu s-a auzit? S-a auzit ceva, nu știu, s-a auzit și mi-e frică. Așa, să pun acolo sus, să iau o găleată cu lapte, what? O găleată de lavă și să pun așa și să pice așa. Voi vă dați seama cât de fain ar fi. O să facem asta, dar într-un episod viitoare. Acum, ideea este felul următor. Ce vreau eu să fac acum? Probabil nu o să fac casă. Uite un liliac, dar ce Dumnezeu să liliaci ăștia aici? Oamne. Nu știu, de spawnul nostru este pe acolo. Acolo ne-a spawnat. Deci Minecraft Curaton zonul 2. Da, zoaie, ok. Acum, ce facem? Unde ne facem o casă? Casa clar nu o să o facem pe episodul ăsta, dar eu vreau să știu unde să-mi fac o casă. Deci vreau să văd view-ul ăsta. Ori ne facem o casă. Nu știu cum să vă zic. Nu știu cum am putea să ne facem noi o casă ca să fie tare. Dar parcă aș vrea să ne facem o casă în genul cum a fost pe seria trecută, pe sezonul 1. Și dacă sunteți subscriber noi, nu prea vă recomand să vă uitați la sezonul 1 pentru că eram un mic copil. Eram copil care filmam pe un telefon, legit un telefon. Aș fi vrut să vi-l arăt, dar este acum telefonul lui mama pentru că celălalt al ei nu s-a stricat, dar merge foarte greu. Așa.
Ce spuneam? Pe un telefon, legit pe un telefon, dar nu pe telefonul ăsta, pe un alt telefon. Deci bă, nu știu, dacă vreți să vă uitați-vă și ceva, lasă-mi să facem. Așa, bun. Deci, ori ne facem o casă, nu știu, dar de aici nu cred că văd eu acest viu frumos, da, nu. Vă gândiți la ce mă gândesc și eu? Cred că aici ar merge o casă, voi ce ziceți? Ba, atenție, TikTok Gaming, sunteți cu mine, da? Aici intrarea la casă, deci aici este intrarea la casă, da? Scoate mizeriile astea, deci. Ori aici este intrarea la casă, ori pe partea aia altă, da? Hai să vedem cum e pe partea aia altă. Pe partea aia altă e direct fața, gen. Dar, sincer să vă zic, uite, pe aici am putea să facem un jump mare și să vedem pe aici. Și aici în spate putem să facem ceva. Dar trebuie să mă gândesc eu la o casă. Deci am putea aici să facem cumva un fel de, deci cu lemn, de spruce. Hai să facem cu spruce de data asta, nu cu oak. Am putea să dăm copacii ăștia, dar nu, că sunt frumoși. Deci am putea să facem pe aici un fel de, nu știu cum să vă zic. Punem lemne așa, da. Punem lemne așa și până pe undeva pe aici, în sus. Și să facem ca și cum așa o platformă. Și aici, nu știu, o să punem enchanting table-ul exact cum am făcut pe sezonul 1. Și aici să facem, să săpăm, gen, să facem casa. Bă, asta ar fi destul de tare și poate o să fac asta off camera. Cât să nu vă plictisiți atât de mult și poate, de fapt, da, cred că am putea să strângem resursele pentru casă din episod de data viitoare. Doamne, nu știu să mai vorbesc. De data viitoare și o să facem aici o casă destul de tare în pământ. Așa că, cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Știu că este destul de scurt, dar e pentru un prim episod, eu zic că este bine. Avem un sat, avem câmpie, unde putem să luăm și multe animale. Și avem deja și aici un view foarte frumos și putem să-l facem și mai frumos dacă aducem aia cu lava, pentru că aia cu lava mi se pare cea mai tare idee ca să facem aici. Ce când facem ea acolo de la cable, nu mă interesează, n-am chef, n-am nevoie și poate mai băgăm mai multe din astea pentru că mi se pare că este mult mai nostalgic. Uite, chiar acolo unul și acolo și poate pe aici undeva pe lângă. Ce e acolo? E gravel și niște acolo niște fier, poate și acolo la fel. Dar uite că avem și o pădure mare de spruce, ceea ce este perfect. Bun, cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, băgați like-ul ăla și ne vedem noi data viitoare. Pa, pa!